Gabi. Bună, vreau să spun că nu e nicio problemă, că eu oricum mai târziu poate să fie și mai mult. Nu, Doamne, ferește, stai liniștit, că tu știi că noi nu e nicio problemă cu primul rând și la doilea rând, oricum eu mai târziu și chiar, da. Stai liniștit, eu târziu și oricum știi că la nu e problemă, o găsesc în față, sau nu e nicio problemă. Da, bine, pup. Bine, te pup, papa. La întâi, și avem lecții, am reușit să le facem pe toate. Există riscul la nimic vedem la Alexandru, când a început să zică că faptul că am o cameră și n-am nevoie să studente. Nu mai știi? Nu? Am început să fie în același timp, pentru că am reflectat cu decizia. Știu că să nu am.